Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Clipul ăsta se face tip breaking news. Tocmai a ieșit știrea, bursa imediat a făcut o corecție și a revenit în sfârșit, e agitație mare pe Wall Street pentru că un oficial de la Casa Albă a declarat că domnul Trump îl va da afară pe Powell, Jerome Powell fiind guvernatorul Federal Reserve. În primul rând trebuie să vă explic că așa ceva nu se poate. Sau nu se poate într-o formă constituțională actuală. Și așa cum este aprobat de către Congres Federal Reserve Act. Și anume, președintele Statelor Unite numește pe un mandat de 4 ani pe guvernatorul de la Federal Reserve, după care nu mai poate să-l dea afară. Tocmai pentru ca independența Băncii Centrale Americane să fie asigurată față de intruziunile politice. De ce? Păi așa fiecare vine și își pune omul lui la Federal Reserve. Culmea e că domnul Jerome Powell e la al doilea mandat, a fost inițial numit în funcție de către Donald Trump și a fost reconfirmat de dușmanul Donald Trump, Joe Biden. Și mai are de mandat până la anul în mai, în 2026, când, e adevărat, domnul Trump poate să nu-l reconfirme. De ce e disperat Trump să-l dea afară? Pentru că vrea dobânzi foarte mici. Dobânzile foarte mici ar duce la un dolar mult mai slab, la o creștere a exporturilor și crede domnul Trump că ar face foarte bine pentru a scădea datoria publică. Deloc nu e așa. La actuala situație, în momentul în care a apărut această știre, titlurile de stat s-au dus în jos, deci dobânzile s-au dus la stele. Am avut un moment pe dobânzile la 30 de ani, 5,10, enorm. Independența Federal Reserve-ului este singura modalitate în care lumea are încredere în dolar. Culmea e că Federal Reserve-ul, când a fost el creat după criza din 1907, în 1907, ca să vă facem un pic de istorie, am avut o criză financiară în America atât de mare, încât toată economia americană se putea prăbuși. Pe vremea aia nu exista o bancă centrală, nu exista o singură entitate care să fie un împrumutător de ultimă șansă și nici bancnotele nu erau tipărite, dolarii nu erau tipăriți de o singură entitate și aia statală. Banca Federală Americană, Rezerva Federală, e singura bancă centrală din lume care nu e privată, nu e de stat, 100%. Ea este privată. Mai mulți bancheri, evident JP Morgan pe vremea aia a fost liderul acestei inițiative, s-au unit, au discutat și președintele democrat Woodrow Wilson a trecut în Congres Federal Reserve Act. Și astfel în 2011 se decide înființarea Băncii Centrale Americane, dar ea abia mandatul lui Woodrow Wilson între 1911. În 1913-1921, în mandatul Woodrow Wilson, se naște și Banca Centrală Americană. Bun, deci o parte dintre acțiuni nu sunt ale statului, sunt ale băncilor private. Foarte multe bănci private au acțiuni. O să-mi spuneți, păi bine, dar Rezerva Federală supraveghează sistemul bancar, dar pe lângă faptul că îl supraveghează, face politica monetară și depinde de numirea pe care o face președintele a guvernatorului. Pe de altă parte, în Consiliul de Administrație există 9 membri. Ceilalți sunt aleși de către acționari, adică de către bănci. Și drept urmare, nu e dat că dacă domnul Trump își pune un om la conducerea Fed-ului, FOMC-ul, adică Federal Open Market Committee, care decide dobânzile, va tăia a doua zi cu 1 punct procentual, cum își dorește domnul Trump dobânzile. Problema e mult mai complicată. Domnul Trump are constituțional
o șansă să spună că abaterile grave ale lui Jerome Powell, dar abateri grave nu sunt că nu taie dobânzile, au dus la demiterea lui. Și asta trebuie să treacă până în Congres. Trump s-a gândit că domnul Powell poate fi demis de Congres pentru că a întrebat GOP-ul, aici a fost știrea de astăzi, dacă ar fi de acord cu schimbarea lui Powell. Și GOP-ul i-a zis că da, adică majoritatea din Congres e de acord să-l schimbe pe Powell. Numai că ar trebui să schimbe Federal Act Reserve și asta ia timp. Și orice fel de schimbare de tipul ăsta duce la atacuri în justiție. Și orice fel de atacuri în justiție au nevoie de timp și timpul se duce până la expirarea mandatului lui Trump. Deci mai mult face agitație mare, forțându-l pe Powell, speră el, e aceeași chestie, nu are cum să-l schimbe, dar făcând o agitație atât de mare, se gândește că Powell până la urmă cedează și își dă demisia. Powell a spus-o răspicat că nu-și dă demisia. Bancherii îl sfătuiesc să nu-și dea demisia. Pentru că independența Fedului a asigurat și o anumită stabilitate a sistemului bancar. Fără Fed nu s-ar fi salvat criza din 2008, bancherii nu uită chestia asta. Așa că e mai bine cu Fed decât fără Fed. În 1907, când a fost criza care a dus, de fapt, după aia la crearea Fedului, JP Morgan a trebuit să-i strângă pe toți bancherii într-o cameră și să spună: băgați mâna în buzunar și scoateți bani, că dacă nu scoateți bani, lichiditate nu mai există și se prăbușește America. Și dacă se prăbușește America, ne prăbușim toți. Și i-a convins. Dar cum nu JP Morgan poate să hotărască, s-au gândit: bă, trebuie să avem un împrumutător de ultimă șansă. Și ăsta e Rezerva Federală. Când o bancă intră în super criză, să încerce să împrumută la Fed. Dacă Fedul nu mai există, economia americană și dolarul nu mai sunt atât de sigure. Dovadă că la știre, primul lucru, totul s-a dus în jos. Acum lumea interpretează logic, cum am interpretat și eu, care mi-am închis pozițiile câștigătoare pe coluri și am mai vândut niște puturi, că s-a dus și volatilitatea la stele în momentul ăla. Dar există o problemă gravă și anume că toată încrederea pe care are omenirea în Wall Street și în dolar se duce naibii în momentul în care nu mai este independent de Rezerva Federală. Dacă Trump încearcă să forțeze, nici nu-l va schimba pe Powell până în mai anul viitor, pentru că vor urma procese, nebunii, nu se poate decide mâine. Chiar dacă schimbă Congresul Federal la Act, nu se întâmplă nimic, pentru că mandatul e în curs de desfășurare pe 4 ani și dacă reduce mandatul la 3 ani, nu e că Powell trebuie să plece, că s-a redus mandatul. Mandatul a fost deja dat și atunci urmează un proces și încă un proces și se duce totul până în mai anul viitor. Deci, el speră, în stilul lui caracteristic, să-l forțeze pe ăla să-și dea demisia. Ăla nu o să-și dea demisia, se va crea agitație mare de tot și lucrurile astea nu vor face decât să strice economia americană și dolar. Așa că așteptați-vă să avem dobânzi și mai mari pe dolar și dolarul să devalorizeze și mai mult față de celelalte monede. Atât timp cât nebunia asta va continua, așa se va întâmpla. Că lui Trump îi convine o astfel de nebunie, sunt de acord. Dar toate lucrurile astea, ca și tarifele alea, azi le pui, mâine nu le pui, pe termen lung nu duc decât la diminuarea încrederii în statul american. Și dacă există o economie în care toți investitorii din lumea asta au încredere, sunt americani. Dacă există un titlu de stat unde nimeni nu-și pune problema că ar putea intra în default, e tot ăsta. Titlul de stat american. Dacă există cea mai mică îndoială că nu se vor mai plăti datoriile publice ale Americii, nu America, ci întreaga omenire intră într-o, cum să spun, montanie rusă. Sus, jos, care nu aduce nimic bine. Că la un moment dat trenul ăla de pe montanie rus
dă pe lângă și câțiva morți și răniți apar. Așa că ar fi bine cineva să-l calmeze și sper că îl vor calma pe domnul Trump, să o lase moartă cu ideea că îl dă afară pe Trump. Dacă continuă pentru că e foarte orgolios și vrea neapărat ca toată lumea să facă ce spune el, chit că e constituțional sau nu, va avea mari probleme cu investițiile străinilor în Statele Unite. Și cu negocierile care o să apară. E adevărat, un scop va fi atins, dolarul se va devaloriza, dar dobânzile vor crește așa de mult până când reușește el să-l dea afară pe Powell, încât datoria publică a Americii va exploda. Și nu mai departe de sfârșitul lunii trebuie să mărească acest plafon maxim de îndatorare. Trebuie să urmărim cu mare atenție acest subiect, pentru că este călcâiul lui Ahile. Și dacă la călcâiul lui Ahile va atenta domnul Trump, că îi va reuși, că nu îi va reuși, lucrurile nu vor lua o întorsătură bună în niciun caz. Oricum, dacă Trump nu-și dă demisia, dacă Powell nu-și dă demisia, nimeni nu poate să-l schimbe din funcție până în mai anul viitor. Pentru că constituțional e aproape imposibil. Chiar dacă Congresul ar schimba actul de înființare al Federal Reserve-ului, chiar dacă ar diminua mandatul președintelui Fedului sau ar face orice altceva. Iar doar zvonul ăsta a făcut ca titlurile de stat americane să ducă în jos, dobânzile în sus, bursa în jos. Evident că oricine a făcut o analiză cum am făcut și eu și își dau seama că nu se poate și bursa s-a reîntors la același nivel. Dacă continuă nebunia asta, putem să avem volatilitate foarte mare în piață. Vă place, nu vă place, putem să avem VIX-ul la 25 fără niciun fel de altă lebădă neagră. Pe de altă parte, dacă vine o criză în septembrie, s-ar putea ca lebăda neagră să fie exact asta, demiterea lui Powell și pierderea independenței Rezervei Federale Americane. Chiar și la noi, faptul că Isărescu își permite să fie independent de politică a fost un lucru bun. Dacă mâine vom avea un guvern care schimbă guvernatorul și nu mai respectă niciun fel de statut și următorul guvern schimbă guvernatorul și schimbăm guvernatorul la Banca Centrală, cum îl schimbăm pe Piedone de la Protecția Consumatorilor, nimeni nu va mai avea încredere în leu. Și asta se întâmplă oriunde în lume. Rezerva Federală, adică Banca Centrală care emite o monedă, trebuie să fie o instituție independentă politic și nu numai atât, trebuie ca toți investitorii să fie convinși că e independentă politic. În momentul în care apar dubii că cineva poate să influențeze politica monetară, intervențiile pe piața valutară și așa mai departe, și că astea sunt matrapazlăcuri pe care le poate face conducerea unei bănci centrale, moneda respectivă este abandonată de către toți investitorii. Am ținut să vă dau acest breaking news pentru că povestea s-a născut acum, exact acum câteva minute, și n-aș vrea să rămâneți cu ideea că a fost doar un foc de paie în stilul lui Trump. Dacă la tarife azi le pun, mâine nu le pun, nu contează, aici repercusiunile sunt mult mai grave. Mulțumesc!